Salutare tuturor, astăzi ne vom juca Five Nights at Freddy's Custom Night. Acest lobby nu l-am făcut eu, așa că nu știu la ce o să ne așteptăm. Să începem. Dăm skip, ca să nu vedem cutscene-ul, ca să nu avem parte de un cutscene. Nu vreau un accept cer de prietenie. Haide, ce zic așa, skip. I never play Custom Night. Crezi că eu am jucat Custom Night? Nu. Haide, unul. But what the hell, boy? În sfârșit. Haide să începem. I don't need it. I definitely don't need it. I don't need it. Vreau să am asta. Și un battery pack. Și asta. Și... aia. Confirm. Gata. Confirm. Haideți. 8. Să începe. Da. Ce se întâmplă? Să mă uit să văd. Ce se vede? E capul meu. Nu! Închide. Doamne. Doamne, nu știu ce se întâmplă, mi-e frică. Să mă uit aici, pe camere. Ce aici? Freddy? Freddy nu e aici. Nici aici. Freddy? Freddy? De ce sunt singur? Da, nu sunt sigur că e aici. Nu! De ce? De ce? N-a murit. Trebuie să mă joc normal night, nu custom night. Doamne. Ce zic ăștia? N-am cum. N-am cum să dau revive. Cum ies? Și ăsta a murit. Doamne, dar murim toți. Play again. Nu joc din nou. Păi, ce să fac? Doamne, dar Freddy stă fix aici. O să-s eu mut în ușă. Doamne. Hai să reîncepem. N-a durat bine. Cât suntem? Cât de mulți mai suntem? Doar 2? Hai de capul meu. Suntem morți. Da, am pus pe skip. Suntem morți. O să am astea. Da, hai, te rog doar să nu ieși. Am să mă uit eu pe camere. Ce acolo?
Unde e? Unde e? Oh. Nu? Nu. Nu. Unde e? De aici am doar 4 camere. Mai multe de 4, da. 5 camere. De ce am doar 5 camere? Alo? E și ceva acolo. E ceva acolo. Nu am chef să văd de data asta. Ceva pe aici? Nu. Aici? Ceva? Nu. Hai de capul meu. Nu. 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 Ce aici? Nu. De pe aici. Nu. Aici? Nu. Pe bune. Adică, cum? Backrooms. Ce? Ce? Sunt mai multe? Zode. Aud ceva. Sper să văd. Nu. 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 S-a ieșit? Nu știu. Nu, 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 nu. De ușa. Trebuie să mergem să aprindem. Vedem ce. De ce suntem ca intră. Atenție, ăsta este momentul în care era să fac pe mine. Ba, Doamne ferește! Ce a fost asta? Ce a fost asta? M-a omorât Puppet. Ai, caramba. Doamne. Eu ies, nu mă mai joc. Nu mă mai joc, că asta nu e prea mult pentru mine. În fine, asta a fost primul video din Five Nights at Freddy's Eternal Nights. Sperăm să mai facem o parte a doua. Ne vedem data viitoare. Pa!